Salutare! Am asistat la o discuție involuntar și discuția chiar este foarte funny și trebuie să vă explic și vouă. Discuția era între două persoane și persoana A îi explica persoanei B că schimbarea vine din moment în moment, că schimbarea vine în prezent și fiecare om nu mai poate să fie ce a fost, fiecare om poate să fie doar ceea ce e în momentul acesta. Ceea ce era o discuție foarte logică și reală. Acum persoana B spune imediat, contrariat de ce a auzit, nu. Te rog frumos, îi spune persoanei A, nu uita că trecutul nostru este esența noastră. Nu uita că tot trecutul te-a făcut să fii ceea ce ești astăzi. Acum persoana A explică foarte ușor și explică în trecut au fost circumstanțe plăcute și neplăcute care am învățat sau din situații respective sau ne-au creat frici și frustrări. Corect că este trecut, dar acelea sunt doar acțiuni pe care trupul le-a făcut. Bun. Ceea ce sunt astăzi este complet diferit, îi spune persoana A. Persoana A continuă și spune, dimpotrivă, trebuie să uiți tot trecutul, pentru că trecutul vine cu tot felul de prostii, nu se mai potrivește prezentului. Persoana A avea corectă dreptate. Și continuă persoana A și spune, eu vreau să-mi uit tot trecutul și eu vreau să văd și să descoper ceea ce îmi place astăzi, să mă adaptez și să văd ce iese. Persoana B spune, te rog frumos, nu mai îmi da sfaturi. Te rog frumos, lasă-mă să fiu așa cum sunt. Persoana A intervine și spune, eu nu vorbeam despre tine. Eu vorbeam despre mine și felul meu de a fi. Eu nu-ți dau sfaturi ție. Eu comunicam cu tine doar să-ți spun ceea ce am realizat eu. Persoana B zice, adică tu vrei să-mi spui că de fapt mie nu-mi place schimbarea? Persoana A revine și spune, dar nu este în discuția asta despre tine. Eu îți spuneam că totul este o schimbare și eu trebuie să mă adaptez la această schimbare. Și în această poveste doar despre mine, persoana A. În schimb, persoana B intervine și ea și spune, da, dar mi-ai spus-o mie, ca și cum mie nu mi-ar plăcea schimbarea. Acum Laurențiu Marga spune în felul următor, adică explică el această minunată situație. Întotdeauna de câte ori te duci la o discuție, omul care este în minte, el o ia personal. Orice îi spui, o ia personal. Dacă tu îi spui că îți merge bine, el consideră că tu te lauzi că îți merge bine și lui cumva îi merge prost. Dacă cumva îi spui că tu te schimbi, el imediat o să o ia personal, că tu cumva te dai mare, că tu te dezvolți, iar el nu. Dacă cumva îi spui că tu slăbești și ai început să mănânci sănătos, imediat intervine și o ia personal, adică ce el mănâncă nesănătos, adică el e un pic mai jos decât tine. Laurențiu îți explică un lucru foarte, foarte ușor. O ființă care trăiește în minte nu știe să comunice, nu știe să asculte, nu știe să privească. Orice ce îi spui tu o va lua personal și o va transforma într-o competiție cu tine. Bun. Nu ăsta sau nu în acest fel te dezvolți, dimpotrivă, te închizi.
ține minte, viața e o curgere, este un râu care curge continuu, nu o baltă statică, după cum spunea Osho. Viața este spontană, vie, proaspătă în fiecare moment, aici, în fața ta. Dacă cumva ceea ce ți se întâmplă, tu legi de tine, te-ai ars. Orice ce se întâmplă pentru că se întâmplă, nu ți se întâmplă ție. Nu mai lua personal, fiindcă dacă iei personal, nu ești altceva decât un prost. Ține minte chestia asta. Bun.